România e unul dintre cele mai bune locuri unde te-ai putea afla ca și antreprenor în Europa. Avem încă facilități fiscale. Un mit actual este că avocații vor fi înlocuiți de AI. Oamenii au sentimente, au trăiri și au nevoie de parteneri oameni. 62 de lei este cu ce rămâi în mână la 100 de lei. Dacă te duce capul, eu zic că România e un spațiu foarte bun în care să te desfășori. Redactați voi acel contract, pentru că pe mine mă ajută să înțeleg cu cine am de-a face. Sfatul antreprenorului a fost decât să plângă mama, mai bine să plângă măsa. Legea pe șleau, legea pe șleau. Legea pe șleau. Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Invitatul de astăzi e domnul avocat Alin Panghios, contracte comerciale, firme, imobiliare, tot ce ține de lumea afacerilor și nu numai. Dacă nu știai deja, 2026 a venit cu o avalanșă de schimbări fiscale. Hai să începem simplu, Alin. Cum ai ajuns avocat specializat pe drept comercial și imobiliar? A fost planul? Am debutat ca avocat în malpraxis, însă pe parcurs m-am îndrăgostit de acest sector imobiliar de real estate și nu datorită legislației, care este destul de slab reglementată acum, ci mai degrabă datorită dinamicii din șantier și a laturii tehnice pe care o impune, pentru că a fi avocat în real estate nu înseamnă să cunoști sau să empatizezi doar cu dreptul, ci trebuie să cunoști în realitate fiecare etapă din viața unei construcții și organizarea internă a antreprenorului pe care îl reprezinți. Un avocat de real estate implică să fii capabil în foarte, foarte multe arii. De exemplu, la fel, întreb ca neprofesionist în domeniul juridic, care sunt cele mai frecvente servicii în această arie? În principal lucrăm cu antreprenorii, respectiv cu constructorii. Avem mai multe, aici să spunem roluri. Este dezvoltatorul, este investitorul și este constructorul. Noi lucrăm în principal cu constructorii pentru că de cele mai multe ori ei sunt și cei care se ocupă și de partea de proiectare și atunci, exact cum am spus, mai multe etape în viața unei construcții, trebuie să pleci de la tot ce înseamnă dreptul urbanismului, să poți să înțelegi, să lucrezi cu arhitecții, să poți să stabilești regulile urbanistice, astfel încât să nu ajungi ca ulterior să se anuleze autorizația de construire, mai ales după ce ai edificat deja o bună parte de construcție. Ulterior trebuie să perfectezi contractele pe care le închei cu colaboratorii, fie că vorbim de cel care asigură investiția, dezvoltatorul, fie că vorbim de subcontractori și, arhitecții, în măsura în care ți-ai asumat alte roluri, respectiv și partea de proiectare. Și atunci stabilim în mod clar care este, să spunem, care sunt regulile aplicabile în tot acest ansamblu, după care trebuie să ne asigurăm de etapa de recepție, că se realizează cum trebuie și că s-au îndeplinit toate categoriile de lucrări și de cele mai multe ori, pentru că există asocieri între constructor și dezvoltator investitorul, ne ocupăm și de partea de redactare a contractelor, care pot fi contracte de finanțare sau pot fi în zilele noastre contractele acestea de antecontracte, cum se numesc popular, de promisiunile de vânzare-cumpărare direct cu cumpărătorii. Deci cumva ne implicăm și de aceea considerăm că și rolul nostru este mai important și în urma analizei și serviciilor pe care îl prestăm, avem și această satisfacție că am contribuit în mod activ și real la dezvoltarea unui proiect, ceva ce rămâne în urma ta, să spunem așa. Ăsta e motivul care ne determină, ne motivează cel mai tare. Așa, la prima impresie că un avocat specializat în drept imobiliar, în drept comercial, nu stă deloc doar în sala de judecată. Eu am văzut activitatea ta, ai scris și despre tokenizarea imobiliară și despre legea Nordis. Ce te-a împins în zona asta? Pentru că observ o diferență foarte mare în funcție de specializare a activității avocatului.
Ai pus punctul pe I, într-adevăr, noi facem și activitatea de consultanță și activitatea de instanță, pentru că mi se pare că nu poți sau că este mult mai bine ca cele două să se îmbine, pentru că atunci când faci consultanță, redactezi anumite contracte, trebuie să știi care sunt anumite blocaje și să ții cont și de jurisprudența instanțelor și atunci tu trebuie să cauți calea cea mai eficientă în consultanță pentru antreprenorul pe care le reprezinți sau, mă rog, mijloacele juridice care să nu conducă la anumite blocaje și să nu, pentru soluționarea respectivelor, mă rog, să zicem, situații, că noi încercăm să evităm blocajele, să nu fie nevoie de intervenția instanțelor de judecată. Și atunci, da, este foarte important ca să eviți blocajele, inclusiv să fii zilnic pe șantier, bine, nu chiar zilnic, dar în măsura în care apar situații între diversi subcontractori, ca să poți să îți preconstitui probe și să cauți variante de înțelegeri sau de negocieri care implică aspecte juridice, cum ar fi revizuirea graficului de execuție și altele asemenea. Acum, legat de întrebarea ta cu tokenizarea, pe mine m-a atras foarte tare subiectul din două perspective. În primul rând pentru că digitalizarea procesului de vânzare, pe lângă eficientizarea procedurii, crește și siguranța transferului dreptului de proprietate și totodată previne frauda. În al doilea rând, este un domeniu încă nereglementat și am vrut să scot în evidență care sunt avantajele folosirii unui sistem de tip blockchain. Astfel încât, exact cum am zis, contează foarte mult din punctul meu de vedere să existe o stabilitate economică, o siguranță a circuitului civil și să se evită posibilitățile de fraudă, pentru că ăsta ar fi un motor economic, circularea aceasta a bunurilor și a serviciilor este foarte importantă în acest secol al vitezei și atunci este important ca consumatorul, în primul rând, să aibă încredere în procesul de achiziție a unui imobil, să fie extrem de facil de achiziționat și, în primul rând, sigur, fără complicații juridice pe care la nivelul actual le avem, adică un cumpărător diligent trebuie să apeleze la un avocat, să-i facă o procedură de due diligence ca să înțeleagă riscurile. Dacă s-ar reuși această implementare a sistemului blockchain în domeniul acesta, eu cred că s-ar eficientiza foarte mult și ar crește încrederea cumpărătorilor. Ca să ne asigurăm că a înțeles toată lumea, am văzut și eu super multe discuții în această zonă și nu doar în zona imobiliară de a crea un pașaport digital, o identitate digitală a bunurilor de valoare din lumea fizică. Cum vezi partea asta în lumea AI-ului? E mandatory, să spun așa, un pașaport digital al apartamentului tău? Nu-l consider mandatory, îl consider doar un plus. Pașaportul digital te poate ajuta din perspectiva verificării anumitor documente să-ți garanteze siguranța lor și să fie extrem de facil de parcurs și de verificat. Putem spune că este mandatory doar din perspectiva investițiilor în imobiliare, pentru că toată lumea, sau mă rog, să spunem că cumva din perspectiva posibilităților financiare, gradul economic a crescut și atunci oamenii încearcă ca resursele pe care le au să le investească în ceva. Până acum, cea mai sigură investiție a fost investiția imobiliară. Și atunci, în sectorul ăsta este singurul, adică deja știm, se fac tranzacții la bursă, totul este online, poți să faci în orice țară, da? Deci am creat, să spunem, o instituție care este aplicabilă global. Din perspectiva investițiilor imobiliare, încă nu s-a ajuns la acest nivel, de aceea se fac doar tranzacții cu bunuri mobile, da? Adică, spre exemplu, acțiunile sau alte tipuri de bunuri mobile pot fi divizate și transformate în sistemul de blockchain pentru a fi, tranzacționate. În sistemul imobiliar trebuie să fii efectiv la fața locului. Și atunci sunt anumite investiții imobiliare care nu necesită
prezența fizică a cumpărătorului, a proprietarului. Sunt foarte mulți, cunoaștem noi, mă rog, nu este chiar pe înțelesul tuturor, se numește nu da proprietate, dobândești o proprietate, dar altcineva o administrează. Tu doar deții titlul de proprietate și obții niște beneficii din administrarea și câștigurile pe care le obține administratorul respectiv. Da? Și atunci nu ai nevoie să fii prezent. Oricine ar putea să dețină o astfel de proprietate și am zis ăsta este un segment în care chiar s-ar preta introducerea sau tokenizarea activelor imobiliare. Super tare informații. Aș vrea puțin acum să sărim și la latura ta de drept comercial și întrebarea pe care mi-aș dori să o pun unui avocat de foarte mult timp e câți antreprenori vin la tine după ce au făcut deja o prostie versus câți vin înainte să înceapă ceva. Întreb treaba asta pentru că și eu activez în antreprenoriat de mai bine de 2 ani și, cum să spun, te lovești de o mare de informații de care nu ai avut habar până în momentul de față și, cum să spun, simt foarte tare nevoia de a avea alături un avocat ca antreprenor. E o întrebare dificilă, pentru că, așa, într-un spirit de glumă, aș putea să spun că aproape toți antreprenorii ajung la avocat, e exact că ne întoarcem la povestea cu malpraxisul, exact cum ajung și la medic atunci când nu se mai poate. Nimeni nu merge să facă o întrebare sau o analiză preventivă în mod preventiv, ceea ce, mă rog, nu este neapărat în regulă, însă cred că aici ar trebui să nuanțez puțin, să mai adaug faptul că există o diferență de optică între generații. Și ceea ce mă bucură că există această diferență, tinerii au acces la informație, informația este extrem de diversificată la momentul ăsta, ai și surse credibile și surse mai puțin credibile și ei sunt mai precauți. Mă bucură foarte tare că antreprenorii ca tine vin și ne întreabă dinainte și vor să se pună la punct din tot ceea ce înseamnă documente interne, contracte, termeni și condiții și așa mai departe. În schimb, în antiteză, antreprenorii care au apucat să se dezvolte în perioada comunistă, să spunem imediat după 89, când nu exista o astfel de legislație, ei au învățat să se descurce singuri și atunci au această premiză, merg pe această deviză că pot încă să se descurce singuri și să facă singuri lucrurile și că nu au nevoie de avocat, de aceea ei ajung la avocat doar atunci când nu au de ales. Ceea ce nu este în regulă și atunci noi reușim să îi responsabilizăm de-abia atunci când le demonstrăm greșelile pe care le-au făcut, precum și avantajele prevenției. Ne întoarcem la o vorbă foarte din popor, să spun așa, românul le știe pe toate. Aș vrea Și să mă este duc și foarte inventiv. Exact. Aș vrea să schimb și perspectiva și aș vrea să aflu dacă ai vreo informație pe care o deții, care sunt și cele mai des întâlnite mituri despre avocații de business până la urmă. Pentru că, cum am spus, din informațiile mele, serviciile juridice sunt o problemă la nivel global, nu doar în România. Conform ONU, undeva la 4 miliarde de oameni nu au acces la servicii juridice și cred că e o oarecare disconectare între avocat și client și de aici intervin și tot felul de mituri și tot felul de polemici. De exemplu, toată lumea știe că avocații de business sunt scumpi și nu avem nevoie de ei până nu ne vine o scrisoare de la ANAF sau cine știe ce citație prin ușă, prin plic. Care sunt cele mai des întâlnite mituri despre avocații de business? Într-adevăr, cred că au circulat vreo 2 mituri, așa, care sunt foarte, și nu sunt neapărat mituri, sunt mai mult temeri. Faptul că în business, din păcate, situația nu poate fi sau nu este foarte previzibilă și de multe ori consultanța nu poți stabili
nefiind previzibil predictibil, în consultanță nu poți stabili un început și un final al acelei proceduri pe care să spunem că o demarezi și nu știi exact care sunt costurile. Și atunci intervine temerea antreprenorilor când aud de rate orare, vai, este posibil să mă ajungă foarte mult din perspectiva investiției în acest proiect. Încerc să o fac singur și după aia poate mai repar sau poate mai îndrept punctual la anumite lucruri pe parcurs. Ceea ce este greșit pentru că, de exemplu, dacă luăm un regulament de ordine interioară de 100 de pagini care este scris extrem de greșit, este foarte greu să repare acolo, e ca o construcție la care ai plecat cu tot felul de materiale amestecate și este gata să cadă. Mai bine o dărâm și o faci din nou. Și atunci ăsta este primul mit, respectiv că avocații sunt scumpi, da? Al doilea mit este că avocații sunt răi. Sunt răi sau că îți vor răul sau că sunt vicleni sau cine știe ce. Nu, în primul rând eu cred că clientul își alege avocatul după chipul și asemănarea sa. Da, sunt ca orice pădure largă, există și uscături, dar fiecare în fond, fiecare om are și el nevoie de o apărare. Da? Și atunci este important să-ți găsești un avocat de business în care să ai încredere și în care să-l implici în mod permanent în activitatea ta. Prin urmare, astea sunt mituri trecute. Eu cred că regulile jocului se vor schimba. Un mit actual este că avocații vor fi înlocuiți de AI, de chatbots. Nu contest valoarea AI-ului, care este un tool într-adevăr util și care poate schimba în primul rând calitatea actului de justiție, pentru că și așteptările sunt acum la un alt nivel și atunci ne provoacă să fim mai buni, însă nu o să înlocuiască avocații. Oamenii au sentimente, au trăiri și au nevoie de parteneri oameni. AI-ul, inteligența artificială, doar completează, dar nu va reuși să înlocuiască nevoia relaționării interumane. Perfect de acord, total de acord. Asta spun și eu de foarte mult timp oamenilor. AI-ul nu va înlocui avocații, dar avocații vor fi înlocuiți de acei avocați care vor ști să folosească AI-ul și vor beneficia de superputeri. Dacă suntem inteligenți, putem folosi acest AI ca un pod între client și avocat. Asta este soluția cea mai fiabilă și care aduce beneficii atât pentru partea avocaților, cât și pentru partea clientului, să spun așa, și a justițiabilului. Ăsta este modul pe care îl văd eu cel mai eficient de a folosi AI-ul. Vreau să iau puțin și apărarea antreprenorilor, să spun așa, pentru că te afli între ciocan și nicovală. De exemplu, ca să luăm un exemplu foarte simplu, avem de redactat termenii și condițiile și politica de confidențialitate la o aplicație online. Când ai la îndemână ChatGPT, Claude, Gemini, ce tool-uri mai folosi oamenii, e foarte tentant să faci o comparație foarte pe scurt și să spui, mai bine stau eu 2-3 zile, din câteva prompturi o să încropesc eu niște termeni și condiții și așa am scăpat de tariful avocatului. Dar dacă ai norocul, s-ar putea să ți se întoarcă toate astea în cap și la sfârșit să ajungi mult mai scump decât dacă ai fi plătit un avocat. Deci ideea de a avea un avocat alături pe termen lung ca antreprenor chiar îmi place super mult și sunt total de acord cu ea, empatizez cu ea, să spun așa. Acum aș vrea să vorbim despre elefantul de în cameră și să-mi explici ca la 15 ani, ca la 13 ani, cum să spun, modificările fiscale din 2026, pentru că astea sunt peste tot la televizor și auzim în fiecare zi de ele. Aș vrea să încep, de exemplu, cu plafonul la micro-întreprinderi, care a scăzut de la 250.000 la 100.000 de euro. E o scădere, aș spune eu, foarte drastică și care afectează foarte, foarte mulți antreprenori din România. Ce înseamnă asta pentru un antreprenor care are un SRL de 150.000 de euro, de exemplu? Ce îi se întâmplă? Este un subiect destul de amplu, încerc să-l rezum puțin ca să fie înțeles de către toți. Faptul că s-a micșorat plafonul nu înseamnă că măsura este în mod direct vătămătoare.
per ansamblu, trebuie să înțelegem că avem de-a face cu o rigidizare a legislației fiscale, cu o normalitate, tot auzim expresia asta, vrem o țară ca afară, cu o normalitate în sensul că intrăm sau ne aliniem standardelor de fiscalizare din celelalte țări. Și atunci se creează puțin un sistem care să conducă în realitate, și o să explicăm pe parcurs, să conducă în realitate la egalizarea impozitării veniturilor, pentru că existența unor discrepanțe conduce inevitabil la fraudare. Ce înseamnă egalizarea veniturilor? Este de impozitare este de aproximativ 42-43% pe veniturile din muncă, pe veniturile provenite din salarii. Și atunci, în mod inevitabil, statul încearcă, într-un fel sau altul, să combată munca la negru, care a luat diferite forme. Acum vedem că avem un SRL care lucrează împreună cu alte SRL-uri sau PFA-uri pe contracte de colaborare, când de fapt există un raport de subordonare și acele persoane sunt niște veritabili angajați. Ceea ce nu este bine nici pentru stat, în realitate, nici pentru antreprenor, din punctul meu de vedere, pentru că riscurile sunt extrem de mari din perspectiva recalificării acelor contracte, supraimpozitării, amenzilor și așa mai departe, și nici pentru colaborator care devine în realitate o victimă și nu este protejat de legislația muncii. Aș putea spune că faptul că nu știu, s-a redus plafonul este doar o normalitate. În continuare, plafonul asigură necesarul pentru micro-întreprinderi și pentru antreprenorii la început de drum, iar nu cred că trebuie privită cu atât de mare scepticism, pentru că va trebui să facem puțin o distinție între impozitul pe venit și impozitul pe profit. Ne speriem că auzim că la micro-întreprindere a scăzut plafonul la 100.000 de euro. Da, dar s-ar putea oricum, în cea mai mare parte, să nu ai nevoie de acel plafon deloc sau să nu-ți dorești față de specificul activității tale să fii impozitat pe micro-întreprindere și să treci încă de la bun început să alegi varianta profitului, varianta impozitului pe profit. Prin urmare, nu cred că trebuie să ne panicăm, este o altă măsură fiscală și poate fi privită cu... Adică, mă rog, nu impactează activitatea multor antreprenori. Cam asta e. O să adaug aici o opinie nepopulară, s-ar putea să îmi sară lumea în cap pentru asta, dar părerea mea personală e că România e unul dintre cele mai bune locuri unde te-ai putea afla ca și antreprenor în Europa. De ce? Cum am spus, dacă ne uităm la vest și la taxele din vest și la cât costă, de exemplu, să-ți deschizi o firmă, pentru că acum recent am deschis și noi în Olanda și am văzut costurile din vestul Europei și vreau să spun că România e un paradis fiscal, aș putea să îl numesc eu. Asta e doar părerea mea. Cum am spus, nu vreau să supăr pe nimeni, dar eu simt un mediu foarte prielnic în România și cu foarte mult spațiu de dezvoltare, pentru că și aici intervine. Concurența în vest e mult mai ridicată decât la noi. La noi încă sunt foarte multe lucruri nefăcute, să spunem așa, și e spațiu foarte mare de dezvoltare. Deci, mai pe românește, dacă te duce capul, eu zic că România e un spațiu foarte bun în care să te desfășori. Chiar aș vrea să aflu părerea ta, tot la fel, personală, despre taxele din România, mediul antreprenorial, etc. Încă este un, da, așa zis, paradis fiscal. Lucrăm și cu foarte mulți clienți internaționali și încă doresc să vină să înființeze societăți în România, să desfășoare anumite activități aici, ceea ce este bine din punct de vedere economic și pentru noi.
Pot spune că lucrăm acum referindu-mă tot la sectorul imobiliar și ai punctat foarte bine, încă există spațiu de desfășurare aici, fie că vorbim de teren liber pentru construcții, fie că vorbim de alte activități care nu au ajuns la nivelul țărilor din afară, care sunt supraaglomerate, luai cazul din Olanda. În Olanda nu găsești absolut niciun teren să construiești și construiești la un preț de 3 ori mai mare, situație în care toți antreprenorii de acolo caută să dezvolte câte un proiect în România și slavă Domnului, în momentul de față Bucureștiul încă acceptă și sunt extrem de multe. Văzusem un sondaj că sunt peste 4-5 mii de proiecte în curs în București la momentul actual. Prin urmare, avem încă facilități fiscale. Aș vrea să spui, Alin, despre dividende. Până acum plăteam 10% impozit pe ele, acum din 2026 a crescut la 16%. Am citit un titlu că antreprenorii ajung să plătească undeva la 60% profit către stat. Chiar așa e? Explică-ne puțin partea matematică, să zic așa, și ca să luăm un calcul concret să înțeleagă toată lumea, câți bani rămân efectiv din 100 de lei? Calculul clasic. Nu sunt chiar 60%, este doar o figură de stil. În realitate, dacă combini toate dările către stat, ajungi cumva la nivelul de 40%. Da, exact ce vorbeam, tendința statului este să uniformizeze, să fie cam aceeași marjă de impozitare și la societăți și la veniturile din salarii. Da? Cred că pentru exemplificare ar fi bine să luăm o sumă puțin mai mare de 100 de lei, pentru că la 100 de lei nu putem să calculăm CASS-ul și nu s-ar înțelege. Aș face propunerea să luăm 100.000 de lei, da? Din care avem așa, 16% pe dividende, că s-a majorat, 16% o altă cotă de impozit pe profit, dacă suntem pe profit, și mai avem un 10% CASS pe dividendele pe care le retrag din firmă. Dacă însumez, că aici este sofismul și știrea pe care probabil ai auzit-o prin presă, ajungem la undeva la 42%. Asta în măsura în care nu aș avea cheltuieli deductibile și profitul meu, adică cifra de afacere ar fi tarifată și ca impozit pe profit și aș retrage și dividende pentru întreaga sumă. În concret, din 100.000 de lei, sau să spunem, acum dacă s-a înțeles, putem să luăm și varianta cu 100 de lei, dacă din 100 de lei scad 16% impozitul pe profit, aplici, cum am zis, dacă luăm și aplicăm acei 42% la 100 de lei sau 100.000 de lei, ajungem la undeva la un tarif de 62 de lei. La de 62 de lei este cu ce rămâi în mână la 100 de lei. Ăsta în cazul cel mai standard, dar cum ai fost menționat și tu, practic în momentul în care apar cheltuieli deductibile, salarii, etc., ce se mai adaugă acolo, practic începe totuși să arate altfel suma asta. Deci, în realitate, unde există cheltuieli deductibile și consumabile, nu e același procent. Am înțeles bine? Exact. Dacă îmi permiți puțin, să spunem că un antreprenor astăzi care registrează cheltuieli ar avea o marjă de profit de 20%, de maxim 40%. Da? Bun, luăm o medie de 30%, scădem, deci practic în 100 de lei avem 30 de lei profitul, calculăm, aplicăm cota de 16%, după care tot din 16 aplicăm și dividendele pe care le repartizăm și CASS-ul și îl încadrăm, că iar și aici e vorba de CASS, avem un anumit plafon. Avem un plafon între 6 și 72 de salarii, prin urmare, dacă această marjă de 30% ar fi superioară celor 72 de salarii brute pe țară, minime pe țară,
automat eu plătesc doar cota maximă, iar restul este neimpozitat din perspectiva CASS-ului. Da? Și atunci ajungem, în loc de 42%, să plătim doar 32% la marja de profit pe care o generează societatea. Da, de asta am și pus întrebarea asta. Asta încerc să prezentăm și noi oamenilor, că nu, nu mereu ce se spune în știri e 100% adevărat, pentru că există pixul jurnalistului, cum spuneai și tu, care știe să prezinte situația din anumite unghiuri. Da, din La perspectiva fel, legislației, scuze-mă că te-am întrerupt, nu, din perspectiva jurisprudenței s-a stabilit clar și de CEDO și de jurisprudența națională că jurnalistul are dreptul de a expune sau să spunem că altfel există o doză de exagerare permisă, situație în care pentru a crea un anumit impact se folosește această exagerare, da, în titluri în special, pentru că dacă am citit cu atenție conținutul articolului, probabil ne-am dat seama că nu este vorba neapărat de o supraimpozitare de 60%. Dacă ar fi 60%, am ajunge deja să ni se confiște veniturile și nu suntem acolo încă. Și nici nu cred că o să ajungem vreodată. TVA-ul, pentru că TVA-ul la fel, suntem toți din țară afectați despre asta. Dar a sărit de la 19 la 21%, la fel din ce știu eu, dar e și o cotă de 11% care înlocuiește vechile cote de 5 și de 9. Ca un antreprenor mic, mă afectează dacă nu sunt plătitor de TVA sau pot să neglijez acest aspect? Dacă nu ești plătitor de TVA, e simplu ca operațiune financiară, nu colectezi TVA. Adică tu nu colectezi TVA de la clienții tăi, dar îl plătești în serviciile pe care le achiziționezi la rândul tău. Ăsta, să spunem că ar fi elementul de dezavantaj care te dezavantajează, dar depinde de domeniul de activitate. Dacă ești un freelancer și prestezi doar servicii de consultanță sau ești, nu știu, un contabil sau avocat, în cazul nostru, da? Atunci noi avem interesul să nu ajungem să fim plătitori de TVA, pentru că am creat o sarcină disproporționată sau nu neapărat, ar fi serviciul tarifat excesiv pentru client. Da? Și atunci ai interesul pentru să creezi această relaxare economică, serviciul să fie mai mic și clientul să apeleze mai des la tine. Cu atât mai mult când ești în sfera de micro-întreprindere, unde la fel nu ai cheltuieli și adică nu te avantajează cheltuielile și nu te interesează foarte mult dacă ți-ai dedus sau nu TVA-ul. Prin urmare, există avantaje și dezavantaje, dar din perspectiva unui antreprenor mic, nu mi se pare că te afectează faptul că nu ești plătitor de TVA. Înțeleg. Când trebuie să devin plătitor de TVA sau cum arată situația asta, experiența mea personală e că m-am trezit plătitor de TVA fără să știu. Eu aveam habar doar de acest plafon de cifră de afaceri, dar am învățat pe proprie experiență că inclusiv dacă un acționar dintr-un SRL deține mai mult de 25% din acel SRL și este persoană juridică, trece automat la TVA. Practic, sunt mai multe criterii care pot să te aducă în această ipostază. Cum funcționează și care e plafonul acum? Plafonul este de 395.000 de lei. Deci, în măsura în care în cursul unui an fiscal depășești ca cifră de afaceri această sumă de 395.000 de lei, atunci ești obligat să devii plătitor de TVA și să te înregistrezi în scopuri de TVA. Trebuie să o faci în mod voluntar. Dacă nu, suporți consecințele și sancțiunile. Acum, asta este o variantă. A doua variantă, și iar ne întoarcem la povestea potrivit căreia statul încearcă să caute metode prin care să prevină fraudarea. Existau anumite situații în care noi le numeam societăți pui. Exista o societate, apoi apăreau alți pui al acelea societăți sau al aceluiași antreprenor, prin care se facturau anumite servicii.
De multe ori, dacă serviciile erau diferite, crea câte un cod Cayenne diferit pe fiecare societate și se facturau servicii având obiect de activitate diferit, scopul fiind să plătească la nivelul de micro-întreprindere de 1%. Era considerat mai avantajos. Dar și aici există anumite, să spunem, dacă, spre exemplu, ești un comerciant, da? Ai un magazin și cumperi și vinzi servicii, nu te mai interesează să fii în zona de micro-întreprindere, pentru că tu ai nevoie să-ți deduci, pentru că profitul tău este foarte mic față de cifra de afaceri. Adică cumperi un produs cu 9 lei și îl vinzi cu 10 lei, tu ai doar 1 leu profit. Și atunci ai tot interesul în cazul ăsta să devii plătitor de impozit pe profit. De asta zic, poți să devii fie plătitor de TVA, fie dacă depășești plafonul, fie în situația societăților pui în care dacă în ziua de astăzi, pentru că există această tendință de rigidizare, nu mai poți să deții capitalul majoritar decât într-o singură societate, da? Pentru în celelalte societăți poți să deții doar 1 pe 4, doar 25% din capitalul social. Tocmai pentru a se evita această fraudare de a avea mai multe societăți cu variantă de impozitare pentru micro-întreprinderi. Acum, nu înseamnă că în piață nu există încă anumite variante, pentru că spuneam mai devreme că românul este foarte inventiv, da, în care înființezi în continuare societăți, dar prin persoane interpuse. La fel, în funcție și sancțiunile legale sunt pe măsură, adică în măsura în care se dovedește că ai făcut un fals în acte, că ți-ai declarat la Registrul Comerțului că beneficiarul real este altă persoană decât era fapt, și lucrurile astea pot fi foarte ușor devoalate când există tensiuni între persoanele interpuse, atunci sancțiunile pot fi chiar de natură penală și este extrem de riscant. Prin urmare, cel mai bine este să strângem puțin buzunarul, pentru că astea sunt condițiile economice actuale, dar este mult mai sănătos și mai eficient pe termen lung și poți să ai o creștere stabilă dacă respecti legislația în vigoare. Exact. Asta e, dacă vrei să construiești ceva pe termen lung, cum am spus, cred că temelia e prima oară să fii conform cu legislația din acea țară. Ca să fii conform cu legislația din România, am auzit acum de un formular SAFT D406. Sună ca un cod de avion, dar orice antreprenor trebuie să-l aibă. Cum funcționează, ce înseamnă mai exact și cine trebuie să-l depună și ce se întâmplă dacă nu-l depui? Da, SAFT este o abreviere a termenului englezesc Standard Audit File for Taxation. Este în realitate o formă de audit intern. Este un fișier contabil standardizat, centralizat, prin care ANAF practic primește pe tavă toate informațiile financiare ale unei societăți. Facturi, stocuri, conturi, tranzacții, toate detaliile despre acea societate este transmis către ANAF prin intermediul acestui formular. Formularul implică o deosebită atenție și precizie, este o procedură anevoioasă, s-a creat o responsabilitate în plus contabililor și atunci există și o sarcină excesivă din perspectiva onorariului contabilului pentru antreprenor, pentru că automat costurile de contabilitate au crescut, antreprenorul nu mai poate prelucra atât de multe informații, trebuie să fie extrem de riguros în întocmirea acestui document, pentru că este un document oficial și poate atrage sancțiuni, și atunci a devenit excesivă. Documentul se transmite în fiecare lună, în ultima zi calendaristică, iar nedepunerea documentului, pe lângă sancțiunile pecuniare, amenziile cu care suntem obișnuiți, în primul rând, pericolul cel mai mare este că poți fi încadrat în categorie de risc și ANAF-ul poate să genereze un control fiscal asupra, și este extrem de important pentru activitate și este bine să fie întocmit corespunzător.
având toate aceste mijloace de control fiscal, în mod inerent ai nevoie și de contracte bine puse la punct, pentru că, neavând contracte, nu poți să justifici operațiunea financiară în fața ANAF-ului, care are posibilitatea să-ți recalifice operațiunea juridică respectivă. Deci, orice înregistrare contabilă trebuie să aibă documente justificative la bază. Acum, revenind puțin și la discuția despre AI, mă bucur că la momentul ăsta există o sursă credibilă pentru antreprenori și că AI-ul poate să facă niște contracte bunicele, aș putea spune, pentru că înainte sursa de informații a antreprenorilor era chiar contabilul. El dădea și informațiile juridice și consultanța juridică antreprenorului, ba chiar îi punea la dispoziție anumite contracte. Numai că trebuie să înțelegem aici că și AI-ul face tot niște contracte standardizate, cum îi punea la dispoziție și contabilul, pe baza informațiilor pe care le poți da, le poate personaliza într-un fel sau altul, însă aici se diferențiază colaborarea cu un avocat, pentru că avocatul are, în primul rând, experiența altor antreprenori. A asistat alți antreprenori, a văzut problemele cu care s-au confruntat și atunci are acest element pe care poate să îl introducă, element al experienței, pe care poate să îl introducă în contractul, personalizându-l, astfel încât să eviți, să spunem, blocajele pe care le-au avut ceilalți. Deci, practic, am învățat din experiența celorlalți și putem să o transpunem contractual ca să-i dăm puțină eficiență. Dar, cum spuneam, AI-ul până una alta, pentru operațiunile extrem de simple, spre exemplu un contract de închiriere, atunci poți să îl folosești să îți preconstitui aceste înscrisuri, documente justificative pentru a sta la baza înregistrărilor contabile. Da, empatizez total cu treaba asta. Practic, mie îmi place să-i spun și fenomenul de noaptea minții. Tu nu știi ce nu știi că nu știi. Pentru că, cum ai spus și tu, generează ChatGPT-ul un contract, tu ca antreprenor te uiți, arunci un ochi, pare totul ok la prima vedere, am scăpat foarte ieftin, n-am mai sunat pe nimeni, am făcut contractul, totul e ok. Până când apare o problemă și atunci o să vezi că de fapt ai neglijat, dar nu din rea intenție, doar pentru că nu știai, cum am spus, fenomenul de noaptea minții. Asta e experiența, tot așa, la fel, personală, de care m-am lovit. Cum am spus, dacă aș avea un sfat, ar fi nu semnați nimic fără să cereți o părere, cel puțin, măcar atât. Și aș mai vrea doar un tip să-ți dau legat de relația contractuală și de business. De cele mai multe ori, elementul negocierii contractuale te ajută să-ți cunoști partenerul contractual. Am avut foarte mulți colegi care au spus întotdeauna: nu vrem noi să redactăm contractul pentru partea pe care o reprezentăm, pentru că avem acest avantaj de a redacta clauzele în favoarea noastră. Eu, pe de altă parte, am fost chiar de cealaltă parte a baricadei, în care spuneam: da, perfect, redactați voi acel contract, pentru că pe mine mă ajută să înțeleg cu cine am de-a face. Văzând clauzele și unde dorește să se protejeze mai bine și să rigidizeze contractul, atunci îmi dădeam seama dacă poate fi un partener serios, care este de bună credință, sau dacă prin anumite clauze specifice dorește în realitate să își creeze avantajele. Și acum hai că am prietenii să folosim termeni colocviali, pentru a da o țeapă. Exact, asta e super, super useful tipul, să zic așa. Pe lângă protecția juridică pe care o obții când semnezi un contract, e și exact ce spuneai și tu. Îl vezi pe om ce îi duce capul până la urmă și dacă vede în tine o potențială victimă a unei țepe, cum spuneai și tu, sau un partener pe termen lung. Exact. Despre asta e vorba până la urmă în business și nu în bișniță, cum îmi place mie să zic.
Aș mai dori să te întreb despre impozitul pe clădiri. Am deschis recent ghișeul.ro și am văzut cu tot o altă sumă față de anul trecut. Cum funcționează și ce ar trebui să știe toată lumea? Da, a fost o tensiune escaladată la începutul anului pe impozitul pe clădiri, inclusiv clienții noștri au fost foarte panicați. Dar panica a venit tot din presă și din cauza unui proiect de lege care nu a mai fost adoptat și care oricum s-ar fi aplicat din 2027, acea supraimpozitare a clădirilor, însă la momentul ăsta, într-adevăr, a existat o creștere, dar nu cum vedem în presă de 70%, impozitul nu s-a schimbat. De impozitare sau procentul este același. Ce s-a schimbat în schimb este modalitatea de calcul a bazei de impozitare care a fost actualizată și nu mai fusese actualizată de 10 ani. Deci tot ce vedem acum este doar un context, adică cumva lucrurile trebuiau să fie implementate progresiv, dar din păcate au fost implementate toate într-un singur moment și atunci ni se pare că lucrurile par extrem de grave. Dar pur și simplu este o coincidență, să-i spunem. Ultima oară fusese actualizat prin 2016, acum le-au actualizat în 2026 această bază de impunere și înainte baza de impunere era stabilită la 1000 de lei pe metru pătrat, care oricum este extrem de mică ca bază de impunere, acum fiind de 2677 de lei. Și atunci dacă încerci să creezi, să spunem, o paralelă sau un procent, ți se pare că s-a mărit acest, s-a mărit impozitul pe proprietăți. Prin urmare, în continuare avem aceeași modalitate de impozitare, se face distincția între clădiri rezidențiale și nerezidențiale. Pe rezidențiale avem un 0,08% și până la 0,2% este o marjă legală în cadrul căreia autoritatea locală poate să stabilească impozitul și pe nerezidențial între 0,2% și 1,3%. Deci procentele au rămas în principiu la fel. În continuare se fac rapoartele de evaluare a imobilelor, în măsura în care nu faci raportul de evaluare. Pentru persoanele fizice se aplică o cotă de impozitare de 2% și pentru persoanele juridice de 5% asupra bazei de impozitare. Iar acum, ce s-a introdus ca element de noutate, iar este o coincidență, mi se pare că sunt sarcini fiscale excesive, este de fapt taxa pe lux, care este populată și este clar că nu se aplică tuturor. Mă rog, ce ar putea fi ciudat aici este că taxa pe lux practic ajungi să plătești nu doar o diferență, ci să plătești de 2 ori un impozit și explic imediat de ce. Modalitatea de calcul este în felul următor. Avem baza de impunere de 2677 de lei, ori numărul de metri pătrați, ori coeficienții care sunt aplicați prin hotărârea de Consiliul Local prin care se stabilește și procentul, adică sunt în funcție de zonare și așa mai departe, se aplică niște coeficienți de corecție și se stabilește o bază de impunere finală la care se aplică cota pe care a stabilit-o autoritatea locală. Să spunem că bunul imobil este evaluat în modul ăsta că este într-o zonă foarte bună și cu o suprafață extrem de mare și este evaluat la 600.000 de euro. Pentru toată suma de 600.000 de euro plătesc impozitul local conform bazei de impunere și modalității de calcul pe care am specificat-o, iar diferența între 500.000 și 600.000 de euro, adică de 100.000 de euro, plătesc un impozit de 0,9% către ANAF, către bugetul general, printr-o declarație fiscală pe care, chiar dacă sunt persoană fizică, eu trebuie să o depun. Deci, așa o perspectivă a ce am înțeles eu e că, again, pixul jurnalistului a împachetat astea într-un mod mai pompos, dar tot ce a fost să se întâmple a fost doar să ne dăm în rând cu lumea până la urmă și, practic, din perspectiva asta, o să spun că plăteam, de fapt, impozite prea mici. Nu au crescut în
peste măsură. Și la fel, opinia mea nepopulară despre România e că impozitele sunt încă mici. Asta e părerea mea. Și față de taxa de lux, la fel. Dacă ne uităm e o măsură poate nepopulară, dar trebuie să ne uităm în jurul nostru și vom vedea că majoritatea țărilor implementează această taxă și dacă este creată într-un mod etic și echitabil, eu sunt perfect de acord cu abordarea asta, cel puțin asta e părerea mea. Da, dacă ne uităm puțin, opinia publică este manipulată în funcție de exemplele pe care le dai și cum creionezi acea situație. Acum, dacă vrem să îmbunăm puțin lucrurile, pentru că presa nu le-a pus într-o lumină foarte bună, vă pot spune că în alte legislații există taxă extrem de excesivă de până 40, adică se impozitează cu până la 45%, inclusiv moștenirile. Da? Noi nu avem un impozit pe bunurile pe care le moștenim, atunci da, încă avem facilități. Da? Și ar trebui să ne bucurăm de ele. Concluzia e că România e un spațiu bun de a te dezvolta și avem oportunități mari. Asta e concluzia. Prielnic, da. Trebuie să vedem și părțile bune și să le folosim mai mult. Da. Vezi părerea antreprenorilor față de e-factură. La fel, consider că a fost o măsură nepopulară, dar părerea mea e că oferă o oarecare protecție antreprenorilor și setează un cadru de lucru mai sigur, părerea mea. Mai pe românește, să o spun așa, mă simt mai în siguranță când știu că ANAF-ul știe de acea factură trimisă către un furnizor și scad șansele de a nu o plăti. Cred că sunt mai multe diferențe de optică aici. Mă rog, sunt argumente pro și contra. Într-adevăr, văzut strict din perspectivă fiscală a siguranței circuitului civil, este clar eficient. Există alte păreri în lumea antreprenorilor, respectiv că nu le-ar crea o anumită relaxare din perspectiva cerințelor pieții. Aici este discuția, pentru că în piață, pentru a dezvolta anumite proiecte sau pentru a presta anumite servicii, dacă nu vorbim de un nivel macro, ci mai văzut puțin la firul ierbii, sunt anumite compromisuri pe care le fac. Emit anumite facturi, nu se mai achită, se strică marfa pe drum, mai fac ștorno, mai fac niște compensări, mai fac niște lucruri astfel încât să poată să mențină prețul și să se mențină la un nivel de supraviețuire. Într-adevăr, pentru ei este dificil și dacă ne întoarcem puțin la problema avocatului, fără un avocat și fără un contract care să-ți justifice toate aceste variante pe care le adopți pentru a-ți minimiza pierderile, ajungi în realitate să te încadrezi într-o zonă de risc fiscal. Și atunci pentru ei, într-adevăr, este o provocare în plus. Mai sunt și argumente la fel că sunt alții care nu știu să lucreze și atunci au nevoie de prestatori care contabili specializați sau angajați care să le proceseze facturile și atunci intervin tot felul de argumente pro și contra. Din perspectiva asta, eu consider că este eficient, ajungem la un nivel de normalitate, se previne fraudarea și atunci prin colectare ajungem în final, sper eu, la o relaxare economică. Din perspectiva amenzilor pe care le aplică ANAF-ul, putem să avem în vedere că temerea cea mai mare nu este că ți aplică ANAF-ul o amendă, ci faptul că, în primul rând, faci o cheltuială care nu va fi deductibilă, dacă nu este înscrisă, transmisă în SPV, sau, dacă privești din cealaltă parte, vei avea un venit pe care nu ți-l poți înregistra. Deci se consideră că operațiunea nu există. Aici avem un conflict de legi între legea fiscală și realitatea actului comercial care se întâmplă, dar este o altă discuție. Deci asta este temerea cea mai mare, iar din perspectiva sancțiunilor avem sancțiuni destul de variate. Ceea ce este hilar, amuzant, anecdota este faptul că în anumite situații ajungi
să plătești mai puțin, o sancțiune mai mică dacă nu îți înregistrezi factura, decât dacă o înregistrezi cu întârziere. Dacă nu o înregistrezi, plătești un Dacă în schimb nu dacă în schimb transmiți cu întârziere, poți avea o amendă în funcție de încadrarea pe care o ai la întreprinderi mici, mijlocii sau mari, între 1.000 de lei și 10.000 de lei. Asta înseamnă că poți avea o sancțiune mai mare. Rolul unei sancțiuni este să determine antreprenorul să respecte regulile. Și atunci eu cred că, cel puțin din perspectiva asta, sancțiunile trebuiau inversate, dar, mă rog, e o altă discuție aici, e optica legiuitorului. Important este că dacă cel mai bine, ca să poți să respecti toate regulile și să îți deduci cheltuiala respectivă, este să o încarci în SPV, chiar și cu întârziere, asta este normalitatea. ANAF-ul nu te va pândi să te sancționeze ca antreprenor la cea mai mică greșeală. Scopul este să îl încurajeze să încarce toate facturile ca să asigure previzibilitatea modului în care se achită aceste contribuții. Ceea ce se poate întâmpla în schimb este că atunci când se întâmplă în mod frecvent, cu regularitate, deci dacă nu transmitem cu întârziere și într-un caz izolat, nu cred că este absolut nicio problemă. Dacă în schimb se întâmplă cu regularitate această întârziere, iar poate fi încadrat antreprenorul în categoria de risc fiscal și poate genera un control fiscal. Deci, ca să înțeleg, ANAF-ul nu e bau-bau care vine la cules Exact. banii oricum ar fi. Te înțelege dacă faci o mică greșeală, dacă sunt lucruri neintenționate, nu o să pățești nimic, dar în momentul în care apar acțiuni rău intenționate din partea antreprenorului, acolo atunci va fi sancționat și să sperăm că va fi repus pe făgaș, să spun așa. Da, există un trigger pentru ei. Aș vrea să aflu câteva povești interesante din experiența ta de avocat. De exemplu, care e cel mai bizar caz de la un antreprenor pe care l-ai avut? Bizar nu-mi vine în minte. În schimb, sunt întâmplări amuzante, a spune. Adică, într-un fel sau altul, văzând, să spunem că poate la un moment dat, când ai un prim caz, ți se pare ciudățel. Ce se întâmplă când deja l-ai și pe al doilea și pe al treilea, devine o normalitate și nu-l mai văd ca bizar. Antreprenorii fac mici boacăne, nu aș putea să le spun prostioare, sunt doar niște boacăne, niște greșeluțe care se remediază, au o soluție într-un fel sau altul, deci avem antreprenori destul de precauți în lista noastră de clienți. În schimb, lucrurile hilare și amuzante devin atunci când au probleme în viața personală. Și mi-aduc aminte că sunt 2, chiar 3 întâmplări, cred, și nu prea îmi dau seama care ar putea fi cea mai ciudată sau mai amuzantă. Prima este cea a unui antreprenor care, după o vastă activitate, a fost la psiholog și în urma acelor ședințe a concluzionat că ar fi mai bine să își acorde mai multă atenție, să iubească mai mult pe sine. Și ca urmare a acestei concluzii a luat decizia să nu mai plătească pensie de întreținere la copii. Și am rămas șocați, am încercat, să îl convingem totuși că nu este așa. Evident că nu am reușit, s-au generat litigii de acolo și și-a dat seama mult mai târziu că sfatul psihologului n-a fost chiar potrivit sau poate că l-a înțeles el greșit. O altă situație este tot cu un antreprenor care în legătură, sau, de multe ori antreprenorii ajung prin colaborare să devină și prieteni, să dezvolte și relații mai apropiate. A încercat să-și ajute un colaborator care avea un cățel să găsească o altă persoană care să adopte acel câine. Culmea este că după adopție s-a răzgândit și am ajuns să ne judecăm în vreo 4-5 procese cu despăgubiri pentru un cățel rasa Bichon.
Și cred că mai era și Corcit. Asta, Uh, asta s-a întâmplat la noi în România? Da, și Super procesul încă tare. este pe rol. Este pe rol și are ca obiect revendicare transformată dintr-o acțiune contractuală de reziliere. Deci ne-am amuzat pentru că suntem trei avocați implicați în dosar și complexitatea identificării, stabilirii regulilor de drept aplicabile prin analogie este extrem de mare, adică ne-am amânat vreo 5 termene de judecată doar ca să stabilim cadrul procesual. Deci sunt atât de multe probleme de drept pentru un cățel rasa Bichon încât nu-ți poți imagina. Evident că profesional încercăm să dăm cei mai buni pentru că dincolo de amuzamentul cazului sunt elemente de noutate care nu sunt tranșate de jurisprudență. Iar ultimul caz, un distins reputat domn doctor veterinar, a fost acuzat de către stăpânul unui animal, unui cățel ciobănesc german, că în timpul consultației nu i-a acordat atenția cuvenită. Situație în care a fost extrem de supărat deținătorul animalului și, cumva întrebarea a fost dacă ar fi dorit să socializeze mai mult cu câinele dumneai. Deci asta a fost Deci, acuzația. Într-un de, final, după multe certuri, s-a luat decizia să se ceară scuze câinelui și să se ignore reclamațiile. chiar super, super tare povești. Nu mă așteptam de niciun fel la răspunsurile astea. Cum să zic, din exterior, viața unui avocat pare mult mai plictisitoare. Chiar sunt cazuri interesante și, cum ai spus, pe lângă partea amuzantă din treaba asta, chiar am observat un trend în reglementarea și stabilirea cadrului legal în tot ce ține de partea de animale de companie. Chiar observasem în țările nordice, stăpânii pot fi sancționați inclusiv dacă lasă animalele mult timp singure. În Italia am văzut că au aprobat să primească căței în cabină și nu doar la cală. E super interesant și eu sunt deținător și de cățel și de pisică și chiar apreciez lucrul ăsta pentru că, cum să spun, eu fiind copil am asistat la tot felul de, cum să spun, acțiuni deloc morale asupra animalelor și aș vrea să scăpăm cu totul de asta în România. Adică în România lui 2026 încă avem căței care stau legați în lanț. E ceva care nu e deloc ok, să spun așa. Din partea De acord. asta, din perspectiva asta amuzantă, aș vrea să trec și în zona puțin mai serioasă. Dacă ai avut vreodată dacă ai avut vreodată un antreprenor care a pierdut totul, să zic așa, sau din cauza unei neglijențe din punct de vedere legal. Dintr-o neatenție să ajungi să pierzi totul. Nu cred că este vorba de neatenție, în general este vorba de două lucruri. Ori de neglijență se dobândește la momentul la care ești încurajat că ai făcut ceva și vrei să-l faci în continuare pentru că spui las că merge și așa, dacă am mers odată, merge întotdeauna și ridici acea practică la nivel de regulă. Deci pe de o parte avem neglijența, iar pe de altă parte avem încrederea oarbă. Exact cum am spus, antreprenorii ajung prin colaborare să devină și prieteni, să capete o încredere oarbă bazată pe vechime și să facă greșeli. Acea încredere costă pentru că și chiar dacă ai încredere în partenerul tău contractual, mie mi se pare că din perspectivă legală trebuie să te asiguri și trebuie să-ți preconstitui probe și variante juridice corecte ca să poți da eficiență, să spunem, înțelegerii dintre părți. Am avut situații în care, bazat pe încredere, constructori fără absolut niciun contract au apucat și au edificat ansambluri întregi de sute de mii de euro doar pe baza unor facturi. În momentul în care au fost emise facturile, nu au fost din diverse considerente, pentru că oricât de prieteni ar fi fost antreprenorii când
să-mi iertați expresia, dar asta e practica pe care am văzut-o, totul până la bani, da? Când unul dintre colaboratori întâmpină dificultăți financiare, tinde să nu mai țină cont de aspectele morale. Și atunci facturile respective au fost respinse la plată, au existat și niște compensări, niște transferuri de bani, niște facturi stornate și așa mai departe, chestii cu deosebite complicații financiare și fiscale și atunci nu a mai putut să probeze voința părților. Avem în România o legislație destul de relaxată din perspectiva aceasta comercială și a actelor, în sensul că anumite contracte se încheie în mod consensual. Pentru cine nu știe ce înseamnă asta, înseamnă că nu am nevoie de un contract scris. Adică dacă mă duc la magazin și cumpăr o sticlă de cola, în momentul ăla, pentru achiziție, am încheiat deja cu vânzătorul un contract de vânzare-cumpărare. Și mi se aplică toate regulile de la vânzarea-cumpărare, pot să-l reziliez, pot să invoc vicii ale bunului și așa mai departe. Și nu am niciun act scris. Unul pe care îl primesc, deși aparent reprezintă o dovadă a achiziției, este doar un document contabil, nu reprezintă acordul de voință dintre părți. Se aplică alte reguli pentru a stabili acordul de voință. La fel și în cazul ăsta, fie că vorbim de prestările de servicii, de domeniul construcțiilor, de domeniul IT, de consultanță, de contabilitate, se pot derula operațiuni juridice doar pe bază de facturi, dar nu poți proba care este voința, care sunt condițiile, în ce condiții poți rezilia, în ce condiții îl poți sancționa pe celălalt partener contractual și așa mai departe. Intervin foarte multe complicații, un astfel de proces se întinde pe ani de zile, încerci să aduci diverse probe care devin inadmisibile sau care nu sunt legal administrate, înregistrări, conversații WhatsApp, diverse, și atunci lucrurile se complică. De aceea spun întotdeauna, este bine să eviți să ajungi într-o astfel de situație, chiar dacă ai o relație de lungă durată bazată pe încredere, este bine să-ți preconstitui orice formă de înscris, inclusiv corespondența comercială care poate reprezenta ofertă și acceptare. Chiar dacă noi am stabilit ceva, îi dai un mail partenerului contractual și îi spui, da, vreau să-mi construiești în condițiile astea, cu sancțiunile astea, până la data de și așa mai departe. Adică să ai o dovadă certă și scrisă a respectivei înțelegeri dintre părți. Deci, ca să înțeleg, ar trebui să nu ne mai bazăm la fel de mult pe încredere și să căutăm să fim mereu protejați de anumită hârtie, să spun așa. Mi-a venit instant întrebarea asta în cap, pentru că din ce am înțeles eu, practic un constructor a construit în baza unei facturi, unei promisiuni, care nu s-a mai achitat și de aici a intervenit totul. SRL-ul e o societate cu răspundere limitată. Până unde, cât de limitată e de fapt și cât de mult poate fi tras la răspundere administratorul? Ai avut cazuri în care a răspuns cu casa personală, cu mașina sau cu alte bunuri proprii? Cum funcționează zona asta și care e limita? Acesta este un subiect extrem de interesant, pentru că s-a protejat foarte mult timp voința asociatului, a fost rigid din perspectiva legislației modul în care poate fi atrasă răspunderea solidară a asociatului sau administratorului. Și ăsta a fost un principiu rămas încă din legislația veche. Pe parcurs, tocmai din cauza impotenței statului de a colecta taxele, din cauza fraudărilor, din cauza altor situații care au destabilizat circuitul economic, cumva optica începe să se schimbe ușor. Situație în care, chiar dacă nu s-a reglementat în mod clar, prin anumite modalități a început să fie atrasă răspunderea anumitor persoane. Și spun anumitor persoane pentru că definesc imediat. În situația în care societatea intră în insolvență, cel responsabil care a produs această stare de insolvență, fie că e vorba de asociat, de administrator în fapt sau administrator statutar, adică orice persoană responsabilă,
poate răspunde și îi poate fi atrasă răspunderea în procedura de insolvență. De asemenea, s-a creat relativ recent, e tânără legislația, posibilitatea ANAF-ului să emită direct o decizie de impunere, constatând temeiurile prin care poate fi atrasă răspunderea, asociatului să emită o decizie de impunere, să atragă direct răspunderea. Totodată, există o altă procedură în măsura în care un colaborator care nu dorește să achite o creanță încearcă să-și radieze societatea, să o dizolve voluntar fără să se urmeze procedura de insolvență, se poate face opoziție, iar în cadrul procedurii de opoziție, judecătorul poate stabili că a existat un prejudiciu și să identifice persoana responsabilă de acel prejudiciu și să-i atragă răspunderea, să o considere vinovată. Deci nu este o protecție definitivă a limitării răspunderii proporțional capitalul social, așa cum a fost foarte până acum, existând până acum era considerată o situație de extremă excepție și care doar în anumite condiții legale și de probatoriu putea fi atrasă răspunderea. Acum încep ușor, la nivel de practică, să se schimbe lucrurile. Iar acum, punctul culminant pe care încă îl urmărim este că relativ recent și au existat anumite dezbateri juridice, cum că SRL-ul devine SRN, din societate cu răspundere limitată devine societate cu răspundere nelimitată, pentru că un antreprenor, după ce a radiat societatea, a fost dat în judecată de către creditorul său, adică ca persoană fizică, da, ca asociat, ca succesor al acelei entități juridice, și s-a demonstrat pe principiul bunei credințe, respectiv a exercitării abuzive a unui drept, respectiv că s-a radiat acea societate în scopul de a frauda interesele creditorilor și a fost atrasă răspunderea acelui asociat doar pe baza acestor principii generale. Le găsim în Codul Civil, ca definiție generală, obligație erga omnes pentru toți cei din societate să respecte această obligație de bună credință și de exercitare cu bună credință a drepturilor procesuale. Și atunci a fost atrasă răspunderea. Și aici se pune întrebarea, nu este oare încălcat principiul răspunderii limitate dacă putem atât de ușor să atragem răspunderea nelimitată a anumitor persoane? Încă este un element de noutate, se întâmplă în ultimii 3-4 ani toate aceste fenomene, încă le studiem. Regula rămâne în continuare că răspunderea asociatului este limitată, excepția este că devine nelimitată în anumite condiții. Și atunci, de fiecare dată, recomand antreprenorilor, când au de gând să facă ceva, să radieze societatea, să procedeze într-un anumit mod, este bine să își verifice și să-și analizeze cu mare responsabilitate riscurile la care se expune. Că depinde foarte mult de situația în care te afli. Eu vreau să înțeleg că această răspundere limitată are și ea rostul ei. Sunt anumite situații în care, practic, poate neintenționat ajungi să aduci societatea într-un impas și, cum să spun, tu ca administrator nu mi se pare neapărat etic să răspunzi cu bunurile proprii în anumite situații. Despre asta vreau să spun, dar în același timp există și partea rău intenționată care face toate aceste lucruri, cum să spun, din proprie intenție și sunt calculate dinainte și acolo trebuie să ne protejeze legislația practic de acești oameni. Am un client care nu mă plătește, factura e de 3 luni, ce pot să fac concret și cât ar dura și cât m-ar costa? Bun, în practică există mai multe proceduri pentru recuperarea creanțelor.
dar, iar trebuie să se facă o analiză a creanței respective, am o factură, iar trebuie văzut din spate. Am contract, n-am contract, este acceptată, nu este acceptată la plată, este contestată serviciul respectiv pentru că nu a fost prestat în condiții de calitate convenite și așa mai departe. Se face o analiză. Am observat în practică că foarte mulți antreprenori și totodată juriști merg pe varianta ordonanței de plată. Este o procedură specială, aparent urgentă, pentru că codul a reglementat urgența, dar din cauza volumului mare al instanțelor nu se poate respecta termenele cu mare strictețe și preferă această procedură datorită caracterului redus al taxelor de timbru. Este o procedură în principal scrisă, se admite doar proba cu înscrisuri. Însă văd în practică că 2/3 din aceste cereri de ordonanță de plată sunt respinse. Pentru că, în mod automat, debitorul, care e de rea credință de multe ori, adică cel care e de bună credință plătește din prima fără să ajungă într-o situație de asta, cel care ajunge în situația asta ori este de rea credință, ori poate chiar are nevoie de un timp și creditorul lui nu este înțelegător. Și atunci tinde să tragă de timp, pentru că invocând anumite sau solicitând anumite probe și invocând anumite neregularități care s-au întâmplat în relația contractuală, ajung să obțină respingerea ordonanței de plată și atunci ești obligat să mergi într-o procedură de fond care durează mult mai mult. Eu nu recomand niciodată această procedură de ordonanță, adică doar atunci când lucrurile sunt extrem de clare, pentru că trebuie să cunoști extrem de bine jurisprudența și condițiile și să îndeplinești toate condițiile respective, dar în schimb recomand antreprenorilor, mai ales cei care au creanțe mici și au debitori destul de mulți, să apeleze la procedura cererii cu valoare redusă. A fost modificată anul trecut și pragul este de până la 50.000 de lei. Dacă am o factură cu o valoare de maxim 50.000 de lei, pot să apelez la această procedură. Este în principal o procedură scrisă, deci nici nu trebuie să te prezinți la instanță și este un formular făcut atât de simplist încât oricine îl poate completa. Doar completezi formularul, nivelul pretenției, documentele de care înțelegi să te folosești și le trimiți la instanță, se soluționează în lipsă. Instanța poate să dispună citarea părților doar atunci când consideră că este necesar să fie audiate părțile și aspectul cel mai important este că în principiu poți administra orice probă în această procedură, adică ai o plajă largă de probe care pot fi admise și la fel este o procedură care se judecă cu caracter urgent. Deci asta vorbim strict de posibilitățile acestea. Acum, din perspectiva de business, perspectiva comercială, fer în schimbul judecății și recomand să se stabilească anumite sau să se facă anumite compromisuri. Adică este important să fim înțelegători și cu debitorii, să nu privim atât de restrictiv, avem o factură de 1000 de lei și vrem și penalități de 20 de lei, dar noi insistăm pe acele penalități. În realitate, din perspectivă economică, un proces ne blochează și, în primul rând, ai dezavantajul că dacă ți-o faci singur e în regulă, dacă apelezi la un avocat trebuie să mai plătești și un onorariu și o taxă de timbru și îți blochezi mult mai multe resurse financiare decât factura pe care o ai de recuperat. Dacă mai bine negociezi cu debitorul și îl determini să facă plata voluntar prin diverse mijloace, fie că este vorba de o reducere, fie că e vorba de o eșalonare, ca să poți să-ți recuperezi acel debit fără implicații financiare majore. Deci, asta e recomandarea. Cel mai simplu se rezolvă între oameni, ca și în orice domeniu. Deja când ai ajuns în instanță, cum să spun, trase anumite concluzii despre relația celor două părți. Despre cripto, iar cred că e un subiect interesant și ai văzut și scandalul la fel din Olanda cu impozitarea pe venitul nerealizat și tot felul de scandaluri în zona asta. Din ce știu eu, a crescut de la 10% la 16%. Dacă am cumpărat Bitcoin și l-am vândut pe profit, ce ar trebui să fac și te aștepți să se răspândească în toată Europa acest impozit pe profit nerealizat, care din ce am văzut la mulți specialiști face mult nonsens
acest impozit pe profitul nerealizat. Cum arată situația din perspectiva ta? În privința pieței de criptoactive, avem două regulamente europene introduse relativ recent, regulamentul MiCA, care reglementează piața criptoactivelor, modul în care se poate tranzacționa, și regulamentul CAD 8 de transparență decizională, de transparență administrativă și fiscală, care impune platformelor să colecteze toate aceste informații referitoare la tranzacțiile de criptoactive și să le comunice în mod direct către organele fiscale. La momentul ăsta nu există, sau nu că nu există niciun risc. Pe anul 2026, adică este aplicabil de-abia din 2026, asta înseamnă că raportarea se va face la nivelul anului viitor. În 2027 se raportează veniturile tranzacționate de persoane fizice în 2026 și urmează să teoretic impozitate de către ANAF cu obligația contribuabilului de a depune o declarație fiscală pentru a declara toate veniturile pe care le-a acumulat. Indiferent că vorbim, declarația unică este obligatorie pentru aproape toată lumea, indiferent că vorbim de impozitul din criptoactive, din chirii, din orice altceva, există această obligație de a depune declarația fiscală. În măsura în care nu se depune, într-adevăr, începând cu anul 2027, pentru veniturile produse în 2026, ANAF poate să vină să emită în mod direct o decizie de impunere. În practică nu o va emite niciodată imediat în anul 1, 2, 3, în schimb, va face o centralizare și pentru a evita termenul de prescripție de 5 ani, va face o centralizare a veniturilor și va emite o decizie în măsura în care ai tranzacții din criptoactive și nu le-ai declarat. Pe ultimii 5 ani se acumulează și dobânzi și penalități suficient de consistente și atunci există interes din partea statului pentru a începe procedura de executare silită pentru contribuabil. Deci mai pe scurt, nu prea pot socoli aceste taxe. Sunt tot felul de mituri, că la fel chiar văzusem în mai multe contexte, cum că dacă folosești Revolut sau alte bănci din afară, nu vede statul ce faci, dar tot așa, mă bufnește râsul când aud tot felul de chestii de genul. Din ce știu eu, inclusiv Revolutul raportează ANAF-ului proactiv față de băncile din România. Nu știu mai multe, poate știi tu cum e zona asta bancară. Foarte mulți români folosesc aplicații de online banking acum. Folosesc aplicații. Revolutul a devenit ca orice altă bancă, normal, cu aceleași obligații de raportare a anumitor tranzacții în conformitate cu legea privind prevenirea și spălarea banilor. Da, era un mit că nu se putea înainte pentru că, într-adevăr, Revolutul nu răspundea adreselor ANAF. ANAF a încercat de foarte multe ori să emită adrese pentru a solicita detaliile financiare, nu s-a răspuns, acum s-au reglementat pentru că era o piață destul de vastă de clienți în România și atunci, mă rog, nu mai există o distinție din perspectiva asta. Într-adevăr, criptoactivele nu mai sunt acum foarte atractive din perspectiva aceasta a impozitării și a transparenței. Criptoactivele ascundeau înainte, sau mă rog, tranzacțiile cu criptomonede ascundeau tot felul de alte, nu știu, să le numesc înțelegeri sau acorduri și așa mai departe. Acum nu mai este la fel de atractiv. Este impozitat la fel ca tranzacțiile la bursă și cumva, mă rog, s-a redus foarte mult piața aceasta. Prin urmare, și din perspectiva sectorului bancar sunt aceleași raportări. Într-adevăr, cum ai spus, nu mai scapă nimeni. Asta e important de știut, dacă avea cineva planuri mărețe, să zic așa. Am ajuns și la ultimul segment, se numește Verdictul, îmi place mie să-i spun. Eu o să pun câteva întrebări pe scurt și tu la fel o să răspunzi pe scurt. În primul rând, cel mai prost sfat de business pe care l-ai primit de la un antreprenor, pentru că fiind avocat de business te înconjori de antreprenori zilnic, presupun? Da. Este un sfat bazat pe orgoliu pe care nu l-am văzut niciodată în business. Nu poți să pui niciodată orgoliu în față. În business trebuie să te gândești din perspectiva
eficienței economice a business-ului tău și sfatul antreprenorului a fost decât să plângă mama, mai bine să plângă măsa. Un sfat extrem de prost, nu mi-a plăcut, am încercat să-l combat, nu am reușit. Mă rog, un alt sfat a fost te descurci și singuri, în secolul vitezei nu te descurci și singur. Da, înțeleg perfect. E în funcție de industria în care activează, să spun așa, energie de care pe care. E ca un front Da, de e luptă. Un varianta front de... românească tit for tat, da. Exact. În 2026, PFA sau SRL pentru un întreprinzător mic. Deci s-au schimbat puțin lucrurile, să spun așa. Legea Nordis ajută cumpărătorii sau e doar o nouă lege de fațadă? Este de fațadă, dar ajută pentru că îi responsabilizează și pe antreprenori și pe cumpărători. Înțeleg. Taxa Temu, toată lumea comandă acum de pe Temu. Am auzit că e 25 de lei pe colet. Are sens sau e la fel abuziv? Depinde pentru cine, pentru consumator nu. Spune-mi, te rog, un lucru pe care ai vrea să-l știe toți antreprenorii din România. Ca un sfat, aș putea spune că trăim în secolul vitezei, nu poți să mai faci nimic singur, este important să îți iei parteneri, să partajezi competențe, să-ți scalezi afacerea, să studiezi concurența și să fii mai bun. Ăsta a fost al doilea episod de podcast Legea pe șleau. Dacă ai învățat ceva, lasă, te rog, un like, un share, un comment și trimite-l și prietenilor tăi. Ne vedem data viitoare!